Salutare, dragi prieteni, și bine ați venit pe canalul Povestiri din Arhiva Roșie. Știați că Partidul Comunist Român, cel care avea să conducă țara timp de peste 40 de ani, s-a născut dintr-o trădare și a fost declarat ilegal la doar 3 ani de la înființare? A fost o organizație mică, fantomatică, ruptă de realitatea țării și profund subordonată intereselor unei puteri străine, dar destinul ei avea să schimbe soarta României pentru totdeauna. Dragi prieteni, aceasta nu este o poveste de glorificare. Nu facem apologia comunismului, ci vom urmări pas cu pas cronica unei mișcări subterane, pline de intrigi, trădări și consecințe tragice. Totul a început imediat după Marea Unire din 1918. România era mai mare ca niciodată, plină de speranță, dar sub fața unității zăceau tensiuni sociale enorme. Muncitorii cereau drepturi, iar țăranii așteptau reforma agrară promisă. În acest climat de nemulțumire, ideile revoluționare proaspăt aprinse în Rusia bolșevică au găsit un teren fertil. Partidul Socialist din România, organizația care reprezenta interesele clasei muncitoare, era împărțit în privința direcției de urmat. Trebuia să rămână un partid al reformelor care să acționeze în limitele democrației sau trebuia să îmbrățișeze calea revoluționară bolșevică? Răspunsul a venit la congresul din mai 1921. O majoritate covârșitoare a votat pentru afilierea la Internaționala a treia comunistă, celebrul Comintern, condus de la Moscova. A fost un moment de ruptură. Cei care nu au acceptat subordonarea față de Kremlin au părăsit țara, refuzând să se asocieze cu ceea ce ei vedeau ca fiind o organizație străină, lipsită de suflet național. Cei rămași au schimbat numele formațiunii în Partidul Socialist Comunist, punând bazele a ceea ce avea să devină Partidul Comunist din România. Prin acest act, mișcarea comunistă românească și-a pecetuit soarta, devenind de la bun început un agent al intereselor sovietice. Guvernele românești din perioada interbelică au privit noua formațiune cu o îngrijorare crescândă. Motivul era simplu, dar de o gravitate extremă. Uniunea Sovietică nu recunoștea unirea Basarabiei cu România și considera teritoriul ca fiind sub ocupație. Iar Partidul Comunist, ca filială a Cominternului, era obligat să preia și să susțină această teză. În scurt timp, Partidul Comunist a început să ceară public, prin vocile și publicațiile sale, exercitarea dreptului la autodeterminare, un eufemism sinistru, prin care cerea de fapt dezmembrarea României Mari și secesiunea Basarabiei, după cum dictau interesele Moscovei. În ochii autorităților române, aceasta nu mai era doar o opoziție politică, ci o crimă de înaltă trădare, o amenințare directă la adresa siguranței și integrității statului. Reacția nu a întârziat să apară. În 1924, sub guvernul liberal condus de premierul Ion I. Cebrăteanu, a fost adoptată o lege menită să stârpească această amenințare. Legea elaborată de ministrul de interne de la acea vreme, Ighe Duca, a scos Partidul Comunist în afara legii, interzicând orice activitate de propagandă subversivă. Ironia face ca acest act normativ, esențial pentru supraviețuirea României Mari, să rămână cunoscut în istorie sub numele de Legea Mârzescu, după numele deputatului socialist Gheorghe Mârzescu, care, deși adversar al comuniștilor, a criticat-o vehement din perspectivă legală și democratică. Scoaterea în afara legii a împins Partidul Comunist în clandestinitate și a definit structura pentru următoarele 2 decenii. Partidul a devenit o rețea de celule secrete de o mână de militanți care își riscau constant libertatea, reuniți în ședințe clandestine, cu propagandă difuzată pe ascuns. Era o organizație mică,
ineficientă, dar periculoasă, care din lipsă de sprijin popular depindea aproape în totalitate de ordinele și finanțarea venite de la Moscova. Această dependență a dus la o scindare fatală a mișcării în două facțiuni, al căror conflict avea să fie decis de închisorile românești și de teroarea sovietică. Pe de o parte erau moscoviții, comuniștii care au fugit sau au fost trimiși în Uniunea Sovietică pentru a scăpa de închisorile românești sau pentru a fi pregătiți la școlile Cominternului. Acești oameni, printre care se numărau Ana Pauker, Vasile Luca sau Marcel Pauker, erau perfect sovietizați, loiali orbește lui Stalin și complet rupți de realitatea din România. Pentru ei, ordinele Kremlinului erau litere de lege, iar interesele Revoluției Mondiale primeau întâietate în fața celor românești. Pe de altă parte, erau internii, cunoscuți ca și facțiunea din închisori. Aceștia erau comuniștii care au rămas în țară și au fost arestați. Figuri precum Gheorghe Gheorghiu Dej și-au petrecut ani interbelici în detenție, la Doftana, Târgu Jiu sau la Caransebeș. Pentru ei, închisoarea a devenit o veritabilă universitate politică. În spatele gratilor, Dej și camarazii săi și-au construit autoritatea, au creat o rețea de loialități puternice și au învățat să se organizeze. Ei erau oamenii locului, cei care sufereau în numele ideologiei chiar în România. Gheorghiu Dej, spre deosebire de moscoviți, nu a mers niciodată la Moscova pentru a se alătura exilului. Puterea lui s-a născut din suferința și organizarea din temnițele românești. Lupta dintre cele două facțiuni era o luptă pentru controlul partidului. Moscoviții îi acuzau pe interni de deviaționism și de lipsă de loialitate față de URSS, în timp ce internii îi considerau pe moscoviți ca fiind niște străini, niște teoreticieni ineficienți. Dar destinul celor două grupuri avea să fie decis de un eveniment de o brutalitate de neimaginat, marea epurare a lui Stalin din anii 30. În timp ce comuniștii din închisorile românești își continuau existența grea, dar relativ stabilă, colegii lor de la Moscova au căzut sub teroarea sovietică. Acuzați de spionaj, trotskism sau trădare, mulți moscoviți români au fost executați sau trimiși în gulag. Victima emblematică a fost Marcel Pauker, soțul Anei Pauker, care a fost arestat de NKVD și executat prin împușcare în 1938, fiind reabilitat abia după 2 decenii. Marea epurare a fost paradoxal salvarea facțiunii din închisori. Faptul că erau deținuți pe teritoriul românesc i-a ferit de mașinăria de exterminare a lui Stalin. Astfel, când soarta războiului s-a întors și armata roșie a intrat în România, Gheorghiu Dej a ieșit din lagărul de la Târgu Jiu în august 1944, printr-o acțiune organizată a partidului și a preluat controlul. El avea un avantaj imens. Grupul său era intact, iar el însuși era un supraviețuitor al închisorilor românești, nu un fugar din fața glonțului stalinist. Când Ana Pauker și ceilalți moscoviți s-au întors în țară sub protecția tancurilor sovietice, ei au găsit un partid condus de un intern viclean. Chiar dacă moscoviții aveau inițial sprijinul deplin al Moscovei, Dej avea legitimitatea dobândită în închisori. În 1952, Dej a reușit să îi înlăture pe Ana Pauker și pe Vasile Luca, acuzându-i de fapte reale sau închipuite, și a consolidat puterea absolută a grupului său. Aceasta este cronica Partidului Comunist în ilegalitate, o mișcare născută din obediență față de o putere străină, menținută în viață prin subterfugii și definită de o luptă internă sângeroasă. Nu a fost un partid al poporului, ci un instrument care, prin supraviețuire și trădare, avea să aducă țării o dictatură sângeroasă. Dar cum au reușit acești oameni, puțini la număr și cu o popularitate zero, să preia controlul total asupra României? Ce s-a întâmplat exact în acea perioadă tulbure imediat după august 1944?
Acestea sunt secretele ascunse adânc în arhivele roșii. Spuneți-ne în comentarii, care credeți că a fost momentul crucial care a decis soarta României în favoarea comuniștilor? Dacă v-a plăcut această incursiune în istoria neștiută a Partidului Comunist din România, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați la canalul nostru Povestiri din Arhiva Roșie, pentru a nu pierde următorul episod. Până data viitoare, eu vă spun la revedere, nu uitați că cine nu-și cunoaște istoria riscă să o repete.